E sărbătoare, Crăciun fericit, dragi colegi. Și vouă de asemenea multă bucurie. Și tuturor care urmăresc. Atmosferă de sărbătoare. Mă bucur să fim împreună la ceasul acesta de sărbătoare. Și mă bucur să fim în formula aceasta. Ne lipsește Raul, dar... Chiar ne lipsește. Hai să descriem din nou pentru cei care nu văd cadrul în care se desfășoară această discuție. Este chiar un cadru de sărbătoare. Ajută-mă să-l văd. Închid ochii. Închid. Deci mai întâi este un brad. Unii sunt împotriva bradului. Sunt colegii noștri întâi. Hai să-i prezentăm. Nu dintre noi, stai Corect. puțin, descrie decorul. Da. Deci, globuri, beculețe colorate care reprezintă steluțe pe brad. Un șemineu în spatele lui Vali. Da. Deci, pentru cei care doar auziți, avem un șemineu, avem un decor frumos, feric, făcut de Emma Domuța. Mulțumim, Emma, mulțumim Metamorfoza pentru acest cadru extraordinar. Unii și-au făcut fotografii specifice acestor sărbători. Noi, iată, realizăm emisiuni și pornim cu întrebări. Și dacă am lămurit și asta, Nelu trebuia să puncteze decorul. Hai să lămurim și subiectul pe care discutăm. Ia să auzim, Raul. Vreau să mai spun ceva de decor, ceva ce am observat și cei care nu ne văd nu știu, că ne-am pus așa pe partea fetelor și pe partea băieților. Ca să fie... Cele trei fete Abia acum ne-am dat fiind seama. așa în ordine, De-aia Sandy, zic și Cristina, ziceam. Raluca, apoi Vali și Nelu. De-aia și ziceam că ne lipsește Raul. Iar Thomas ca ne să filmează. După ce am oferit atât de multe răspunsuri la întrebări pe care nu le aveau ascultătorii noștri, mă gândesc acum să lansăm și o întrebare pe care sper că o regăsesc și ascultătorii noștri. Există o întrebare foarte arzătoare care stârnește foarte multă tulburare. Uneori întrebările ne dau peste cap, uneori ne pun pe gânduri, uneori nu ne lasă să dormim, uneori ne determină să luăm decizii bine gândite Pripite. sau pripite. Ei bine, întrebările și-au rostul lor. Magii ajung la palat și îl întreabă pe Irod unde este împăratul de curând născut. Întrebare bombă. Bombă 100%. Ei bine, Al iudeilor, nu al nostru. de la întrebarea aceasta pornim și mă gândesc că s-ar putea să ne provoace pe fiecare dintre noi să ne ridicăm niște întrebări. Îi dau o legătură lui Vali, care are o serie de predici pregătite pe Răspunsuri. asemenea pe această El ne va întrebare. zice unde este împăratul. Dacă știa Irod să-l fi chemat atunci. Adevărul e că citeam în Matei, capitolul 2, și întrebarea asta parcă mi-a ieșit în evidență. Unde este împăratul? Cum zici tu, ca o întrebare bombă sau o întrebare trăsnet pentru împăratul. Adică te duci la împărat și întrebi unde e împăratul care s-a născut acum, nu de tine e vorba. Dar fim- să știi că m-am gândit la ziua de astăzi și mă gândeam în toată sărbătoarea noastră, în toate magazinele, în toate spectacolele care sunt, în toate evenimentele, în toate pregătirile, unde este împăratul? Unde este Iisus Hristos în toată sărbătoarea Ai găsit noastră de azi? răspunsul? Și săpând un pic pe întrebarea asta, văzând că acolo este Irod, mi-am amintit că mai apare Irod și în alte părți în Biblie, am căutat să văd cine este acest Irod. Împăratul. Împăratul Irod din vremea aceea Aș rămâne un pic la ce spuneai, unde este sau Iisus. Irod cel Mare. Da. Unde este Iisus? Iisus este în ce se întâmplă în Occident, în loc de Christmas, sărbătoarea lui Hristos este Xmas. Acolo, adică X, sărbătoarea lui X. Cam așa a ajuns. Hai să-l mai Iisus urmărim pe Irod și să vedem unde îl găsim în Biblie. Da, și despre Irod am citit că era un împărat puternic, era un împărat chiar tiranic și totuși era foarte apreciat pentru că a construit foarte multe. Poate dacă ne luăm câteva repere mai cunoscute, Masada era construită de Irod, o cetate fortificată, am putea spune, și în același timp o stațiune balneo în mijlocul deșertului. Apoi Herodium, lângă Ierusalim, iar o cetate foarte interesantă, eu știu, câteva detalii. În cetățile astea, el avea încălzire în pardoseală, ceea ce noi am descoperit acum nu de mult. Wow! Da. Sau amfiteatre de 4.000 de locuri, sau apeducte, sau tot felul de lucruri spectaculoase construite. Un împărat puternic, am zice. Asta era împăratul local, împăratul țării, dar era împăratul imperiului. Deasupra lui era Cezar Augustus, era și un împărat cunoscut de istorie, tocmai pentru faptul că a construit foarte mult. Chiar el spunea că a găsit Roma de cărămidă și a lăsat-o de marmură. În timpul lui Cezar Augustus, suprafața imperiului aproape că s-a dublat, spun istorici. Și acum avem un împărat local foarte puternic cunoscut, care era mână de fier, avem un împărat general, să zic așa, și vin magii cu ce întrebare? Unde este împăratul? La De curând Ierusalim. născut. De curând născut.
Acum, dacă vorbim de Irod, el n-avea o morală foarte bună și aici iară ne dăm seama de ce îi tremura lui inima, ci că avusese vreo 10 soții și așa de speriat era de chestia asta, cine îi va lua tronul, încât la un moment dat a ajuns să-și omoare o soție și un copil. Deci era speriat de idee și vin magii și exact asta îl întreabă. Unde este împăratul de curând născut? Nu e așa un paradox? Omul ăsta care realizase atât de multe lucruri și care avea putere, să fie atât de fricos. Exact. Până la urma urmei, ce-ți risipește sau ce te face cu adevărat puternic? Faptul că realizezi anumite lucruri sau că nu te temi? Și, într-un fel, magii pun degetul exact pe rană. Și Dumnezeu face lucrul acesta vis-a-vis de, cum spuneai, de lipsa de morală, de păcatele din viețile noastre, de lucrurile care nu sunt după voia Lui. Le atinge exact acolo, nu pe lângă. Deci magii pun exact întrebarea de care el fugea de toată viața lui. Da, și toată puterea pe care o avea și toată tirania pe care o punea pe oameni, taxele pe care le aveau, toate astea nu i-au dat lui pace până la urmă. Ce ușor a fost mișcat sau tulburat, spune Biblia, s-a temut de concurență, efectiv. Și tot Ierusalimul. Și totul e normal. Când împăratul dă lumea peste cap, când o pandemie vine peste țară, toată lumea se dă peste cap, da? E suficient câteva televiziuni să spună. Da, și uite că el se teme și asta e frumusețea sărbătorii, să ne punem și noi întrebarea unde e împăratul până la urmă. Care e împăratul? Pentru că sunt mai mulți împărați. Și dacă vorbim de Iisus, chiar mă uitam în pasajul din Matei 2, toți îl caută pe Iisus. Irod îl caută pe Iisus, magii îl caută pe Iisus, preoții și cărturarii îl caută pe Iisus. Păstorii. Asta era în Luca 2. Și așa, dar cu scopuri diferite. Irod îl caută ca să-l omoare, farisei ca să știe, și uite că a ști despre Iisus nu-i suficient, sau cărturarii, și magii ca să se închine. Ce frumos! De asta eu m-am gândit pentru mine foarte mult. Unde este împăratul? Iisus, adică, unde este împăratul astăzi? Pentru noi cuvântul ăsta împărat nu mai rezonează așa de mult astăzi, că nu avem împărați, avem președinți și președintele e așa, o persoană, un funcționar public aproape pentru noi, cu care ne și putem trage de șireturi. Și... În Japonia este împărat. Da, dar la noi, în cultura noastră, nu prea rezonează. Totuși, împărații în acea vreme erau totalitari, erau autoritate foarte puternică, de temut. Ce interesant, ce diferență între ce numește Dumnezeu împărat și ce numește lumea aceasta. Felul în care noi vedem conducerea, iată, Irod, împăratul Japoniei sau despotii și dictatorii lumii, își consolidează puterea prin violență și chiar abuzuri. În felul acesta socotesc ei că își delimitează granițele și își arată clar că au putere, totuși ce mult arată că se tem. Și vine Hristos cu adevărat împăratul, cu toate majusculele, cu adevărat împăratul și își permite să se nască într-o iesle pentru că știe care puterea. La un moment dat el zicea, n-aș putea să aduc aici să rog pe tatăl meu să trimită o legiune sau câte de îngeri, să vin aici, n-aș putea să cer lucrurile astea. Până la urmă, ce puterea oare? Cucerește lumea prin dragoste și spunea cineva, de exemplu, când a început Revoluția în India, Mahatma Gandhi a luat ideea de la Hristos, cu piepturile goale. Într-un fel, revoluțiile din secolul 20 își au rădăcina în Hristos, cu piepturile goale, cu dragoste. Cucerim lumea cu dragoste. Acum e clar că nu vorbim despre o împărăție de pe acest pământ. Și de aia oamenii nu l-au găsit ușor pe acest împărat, pentru că nu venise cu surle, cu trâmbițe, nici să facă dreptate în felul în care așteptau ei să facă, sau în felul în care un împărat făcea dreptate sau supunea poporul, ci era un împărat din altă împărăție. Eu întotdeauna zic cât de important e să știm că noi facem parte din împărăția asta și facem parte din echipa câștigătoare. Deci nu avem ce să pierdem, pentru că noi știm, de fapt, finalul tuturor lucrurilor. Mie mi s-a părut interesantă ideea pe care ai lansat-o tu, Vali, apropo de căutări, pentru că dacă ne uităm puțin, toată lumea caută ceva în zilele astea și nu mă refer la lucrurile acestea exterioare, mă gândesc la toată societatea fericire. în care... Exact, la toată societatea în care ne învârtim. Căutăm dezvoltare personală, căutăm autocunoaștere sau cunoașterea celorlalți, căutăm să învățăm dar lucruri în general care țin de relații, de Progres, persoane. confort. Exact, progres, confort, fiecare are căutările lui și mi se pare foarte interesant că
uneori spunem că, sau oamenii cel puțin, au denumit fericirea, au pus în locul lui Dumnezeu, au pus diferite elemente și de fapt pe Dumnezeu îl caută, dar nu-și dau seama de asta. Sunt oameni care aleargă după ceva, nu mai prind acel ceva, e ca o fata Morgana pe care tot nu o mai apucă, dar e interesant cum contează foarte mult motivația. Pentru mine fericirea mea este să mă apropii de Domnul. Exact. Eu cred că exact. există dorința asta în fiecare dintre noi de a găsi liderul demn de urmat. Dacă urmărești, eu știu, disputele politice între partizani de o parte sau de cealaltă, fiecare aderă cu un anumit tip de lider până când e dezamăgit, bineînțeles. Dar în noi există instinctul ăsta de a găsi o persoană care să fie atât de credibilă și atât de plină de autoritate încât să merite admirația și devotamentul meu complet. Și fie că te atașezi de un lider politic sau de, eu știu, o altă figură care e emblematică pentru tine, într-o anumită etapă a vieții, poate că te atașezi de un lider sportiv sau de un... te uiți pe Forbes, care e cel mai bogat om, cel mai întreprinzător, cel care reușește cel mai bine și cumva în noi există nevoia aceasta de a ne atașa de un anumit lider care e cu adevărat top. Ei bine, ce diferit e în contextul ăsta și mă fascinează pur și simplu ideea. Hristos vine și ne arată ce înseamnă de fapt conducerea adevărată. Îmbracă haina umilinței și acesta e mesajul permanent. Am venit să slujesc, nu să fac pe grozavul. Ăștia, ucenicii, se ceartă care să conducă, care să fie la stânga, la dreapta, să preia frâiele imperiului. Vor să știe strategie, când vii, acum. Și din nou Hristos le arată, nu asta e fața puterii adevărate, ci stăpânirea de sine. Să ai putere să distrugi și totuși să nu distrugi, pentru că ai milă și compasiune față de oamenii din jurul tău. Tocmai asta e frumusețea tabloului, hai să zicem de aici din Matei sau de la nașterea Domnului Iisus Hristos. Contrastul acesta între împăratul pământesc sau împărații pământești de atunci și Domnul Iisus Hristos. Chiar de acum. Și chiar de acum, apropo, chiar săptămâna trecută citeam în 1 Timotei, Pavel spune împăratului împăraților. Adică erau nu știu câte straturi de împărați acolo și zice, eu mă închin împăratului împăraților. Sau mai folosește el expresia împăratul veșnicilor, ce ziceai tu, Raluca, și dincolo de lumea aceasta. Acum, contrastul interesant este că Irod domnea prin putere. Domnul Iisus Hristos... frică. Prin teroare, exact. prin teroare. Domnul Iisus Hristos a venit în smerenie. Irod domnea prin forță. Îi lua de la oameni, da? Domnul Iisus Hristos prin dragoste. El a venit ca să dea, să vindece. Irod a omorât nu știu câți oameni. Chiar la moartea lui, el a ordonat să fie nu știu câți omorâți. Deci, groaznic scenariu. Și, Hristos a înviat oameni. A vindecat. Mai e o chestie care mi-a plăcut, la care m-am gândit. Irod se folosea de oameni ca să aibă bunuri. El era un arhitect foarte bun și a construit, a ridicat în țară foarte multe lucruri, dar se folosea de oameni pentru o bogăție pământească. Domnul Iisus Hristos invers. Slujea oamenii și folosea bunurile și pământul acesta pentru a ridica pe oameni. Irod și împărații pământului, am putea spune că Irod era un împărat care avea putere, iar Domnul Iisus era un împărat atotputernic, care avea toată puterea în cer și pe pământ. Împăratul împăraților. Da. Apropo de modelele de care avem nevoie și o nevoie pe care mulți o sesizează, de multe ori dacă ne uităm la oameni care își doresc să fie lideri sau poate chiar sunt, au anumite cerințe de la cei pe care îi urmează. Interesant e că Hristos a arătat în primul rând și abia apoi ne-a spus să fim ca și El. Nu ne-a spus, nu ne-a dat indicații fără să ne arate ce e dragostea, cum să trăim, cum să fim în viața aceasta de pe pământ, ci a dovedit El într-un mod suprem cum ar trebui să trăim și ăsta cred că e adevăratul model. Și o regăsim pe tot parcursul Scripturii. Fiți sfinți pentru că eu sunt sfânt. Fiți așa pentru că eu sunt așa. Și mi se pare foarte tare ideea aceasta. Nu e liderul care îți cere să faci ceea ce el nu poate. De multe ori e lucrul acesta. Ce-mi dau seama acum, am citit destul de mult acum în perioada asta despre Irod și împărații de atunci și acum povestim cu voi, îmi dau seama că poate focalizarea mea a fost prea mult spre Irod și împărații de atunci și ce lider frumos e Hristos. Acum povestind voi, zic, mamă ce fain e ăsta, îmi place de ăsta. Cred că uneori facem așa, ne uităm la lucrurile. Fascinantă ideea de leadership pe care o regăsești în Hristos.
alege să se nască în Betleem, un sat obscur. Nu știu cum să luăm aici, să nu jignim nicio localitate din România, dar un sat obscur și necunoscut, anonim, nu în Ierusalim, care era capitală, și deși vorbeam, și încă e capitală, și deși vorbim în fiecare an despre lucrul ăsta, totuși nu realizăm. Hristos intră în peisajul unor profeții făcute. Hristos vine ca un mesaj al ascultării și al coerenței a tot ce s-a spus despre el. Ba chiar, la un moment dat, el tot menționa, lucrul ăsta s-a spus ca să împlinească ceea ce era. Înțelege că există o poveste scrisă în care el e integrat ca un fir roșu și el acolo trebuie să vină, trebuie să facă ce îi spune Tatăl, trebuie să se conformeze. În mintea noastră pur și simplu nu există conceptul ăsta. Bine, e clar că Domnul Iisus Hristos a împlinit profețiile și discutam odată cu Daniel Stanger, matematic vorbind sau statistic vorbind, era imposibil ca o persoană să împlinească toate profețiile Vechiului Testament. Era imposibil matematic. Tocmai asta arată minunea lui Dumnezeu. Deci pentru mine e foarte clar și doar dacă mă uit din perspectiva asta matematică, Hristos este trimisul lui Dumnezeu, este împăratul venit de sus. Nu, mă amuză amănuntul ăsta. În mod normal, cuplul Maria-Iosif nu avea cum să se ducă la Betlehem. Erau săraci, nu-și permiteau. La ce să te duci să naști acolo? Schimbă legile Imperiului Roman, în așa fel încât să se alinieze legii. Asta mă face să mă gândesc că Dumnezeu schimbă orice legi vrea prin cei mai păgâni, cei mai depravați, cei mai groaznici oameni, cei mai abuzivi, cei mai cum vrem noi, și toate se aliniază planului său perfect. Să știi că exact la ideea asta mă gândeam și eu, la suveranitatea lui Dumnezeu. Aveam o discuție zilele trecute cu cineva și mi se pare fascinant cum până și Irod, care căuta să-l omoare, intră în planul lui Dumnezeu și respectă scenariul lui, foarte bine scris de dinainte. De fapt, toți actorii, cu ghilimelele de rigoare, toate persoanele pe care le vedem implicate în tot ceea ce înseamnă minunea întrupării, sunt persoane care nu fac altceva decât să respecte ceea ce Dumnezeu a prescris dinainte. Scenariul e făcut de el și mi se pare foarte frumos paradoxul ăsta. În partea ailaltă că suntem roboței. Nu, evident că nu, dar mi se pare interesant cum atotputernicia lui Dumnezeu și suveranitatea lui se vede în cel mai mic amănunt atunci când vorbim de întrupare și nu numai, evident. Paranteză, cred că au fost vreo 800 de profeții legate și de nașterea și de viața Domnului Iisus Hristos, de asta spuneai tu de matematic, și probabilitatea statistică, matematică, să se împlinească 800 de profeții legate de locul în care se va naște, de modul în care se va naște, de viața lui, de să se împlinească într-un singur om, probabilitatea este aproape de infinit, de mică. Eu mă tot gândeam așa, în timp ce vorbeați, totuși unde e împăratul acum, în lumea noastră? Că de aici am pornit de la întrebarea asta, dar unde am putea oare noi să-l găsim pe împăratul? Eu, în gândul meu, mă gândeam că sunt așa de multe locuri unde ai putea să-l găsești, dar ar trebui cel puțin să-l găsim în centrul sărbătorii, pentru că nu am mai vorbit, nu am fi aici dacă nu am avea un împărat care să se fi născut pentru noi. Puteam inventa tot felul de sărbători, că le inventăm, suntem să inventăm tot felul de sărbători și să ne costumăm sau să facem... Poftim? În Europa, România are prea puține sărbători și tot se mai inventează câte una ca să avem număr de sărbători. Ca să avem mai multe zile libere și să nu pice sâmbătă și duminica, dar... Cred că e o întrebare care ne privește pe fiecare, sau fiecare ar trebui să răspundă personal. Da. Unde este Isus? Unde e împăratul acum pentru noi, în 2021? Da. Exact. Și ce e interesant, cum schimbă Domnul Iisus Hristos toată paradigma, tot modelul, și ei la fel se întreabă, dar unde este împăratul? Nu, împărăția este în inimile voastre. Ceva greu de digerat. Cum este împărăția în inima mea? Și el zice, nu, împărăția e acolo. Dacă ai pe Hristos... Este împărăția în inima mea. Care cred că ar trebui să ne preocupe de Crăciun. Da, sau am putea să-l găsim, dacă tot vorbeam de un împărat care slujește, care e sfânt, care dăruiește, care e dragoste, am putea oare să găsim împăratul în bunătate sau împăratul în dragostea pe care o arătăm față de cei din jur? Sau amintesc chiar acum o idee, spunea cineva, fiecare om este un închinător. Îmi scap autorul, poate vine minte mai târziu. Și asta înseamnă că fiecare, de fapt, într-un fel sau altul, avem în inima noastră un împărat. Cineva ne conduce, cuiva ne închinăm. Cel care a scris cartea de educație a copiilor, nu știu dacă ți amintești, păstorind Ted Tripp, așa, el spune, fiecare om este un închinător. Asta înseamnă că cineva, de fapt, are locul de conducere
tronul în inima mea? Ok, cine conduce inima mea? Este Isus sau este Irod? Am un model bun sau un model rău? Sau poate sunt eu acela care vreau să conduc. Eu vreau să iau locul lui Isus. Unul dintre invitații pe care am avut săptămânile acestea la radio lansa ideea aceasta a închinării și spunea că e o întrebare simplă pe care am putea să ne adresăm, pentru că de multe ori răspunzând într-un mod cât se poate de sincer și autentic la întrebări, găsim răspunsuri. Și întrebarea aceasta era retorică cumva și spunea: unde îți cheltui cei mai mulți bani, unde investești cele mai multe resurse. S-ar putea să fie, exact, timpul, banii, unde se duc cel mai mult, cam acela e răspunsul la această întrebare. 8 ore pe zi la lucru, 3 ore pe internet, 4, 5, 6 și mai și dormi vreo 4 ideea ore. e de împărat, un concept pe care și voi ați remarcat. Noi nu mai suntem atât de familiarizați cu ideea de împărat. Președintele are un rol simbolic, reprezentativ mai degrabă decât de putere absolută într-un stat. Și vidul acesta de putere ne face să căutăm, cum spuneai mai departe, pe cineva, dar ideea de împărat și faptul că Hristos însuși își recunoaște rolul de împărat. Vă amintiți discuția cu Pilat în care e întrebat: ești împărat? Da, dar împărăția mea nu este de aici. El își asumă rolul acesta de împărat. Dacă e împărat, clar că trebuie tratat ca un împărat, cu reverența, cu prioritățile bine așezate. Nu mi-aș putea permite să-l desconsider pe împărat. Nu mi-aș putea permite să joc dublu față de el. Un împărat chiar înseamnă autoritate absolută, viață sau moarte în dreptul meu. Și rolul de judecător și de cel care decide absolut totul în viața și în proximitatea mea îi conferă titlul de împărat. Și poate tocmai aici e. Eu nu eu îl fac împărat, nu fac eu domn în viața mea, el este domn. Eu doar recunosc ceea ce este el. Și prin faptul că recunosc ce este, mi-aliniez viața, principiile, valorile, păcatele, lipsa păcatelor în conformitate cu recunoașterea asta. Pentru că timpul trece foarte repede, mă gândesc că această întrebare pe care spuneai că ar trebui să ne o însușim fiecare dintre noi, unde este împăratul, ar trebui poate să înceapă de acum, dar să continue în fiecare zi a vieții noastre, de fapt. Nu e vorba de un moment din an în care ne oprim și ne întrebăm unde e împăratul, pentru că s-ar putea să ne dăm seama că l-am cam pierdut pe drum, ci cred că începând de acum, dacă nu am făcut-o, e un moment bun să începem să ne întrebăm unde este împăratul, dar să fie un exercițiu pe care să-l facem cât se poate de consecvent. Amândoi băieții vor să sară cu răspunsul unde este împăratul. Mi-a plăcut foarte mult ce ziceai tu de modelul de lider, nu m-am gândit pe direcția asta, dar mă gândeam ce model de lider luăm noi sau ce model de a trăi viața. Luăm modelul lui Irod și vrem să conducem prin forță, prin a folosi oamenii, sau modelul lui Isus. Vrem să slujim, vrem să arătăm dragoste, vrem să ne folosim de lucrurile acestei lumi ca să-i ridicăm pe oameni. Tot la ce spuneai, Cristina, mă gândeam, un împărat din vremurile noastre sau de pe pământ are informații despre noi furnizate de serviciile secrete, de ce poate să strângă, dar nu are toate informațiile. Pe când Dumnezeu zice: știu cuvântul pe care îl spui înainte să ajungă pe limbă. Deci știu toate informațiile despre tine. Și în Evanghelie ni se spune la un moment dat că Iisus știa ce e în inimile lor. Nici n-avea nevoie să-i spună, el știa. Wow, ce împărat! Știe tot, nu doar ce, așa, frânturi. Te referi cumva la noile dispoziții? Cei care intră în țară trebuie să dea declarații unde circulă? Doar la Hristos. Și nu mai avem mult timp și totuși aș vrea să revin la această întrebare. Unde este împăratul acum? Dacă ne gândim bine, Hristos unde este? E la dreapta Tatălui, mijlocește pentru noi. E primul om care intră acolo. În postura de om se duce Fiul lui Dumnezeu acolo ca să mijlocească pentru noi. Unde este și Hristos? El are un plan. Are un plan, are victorie finală, fantastic. Și mai încă o dimensiune pe care, dacă revenim la unde este împăratul, trupul lui e aici, adică biserica noi. Și dacă vrei să-l găsești pe acest împărat, slujește-ți frații, îl ai pe Hristos aici, pe scaun lângă tine, îl vezi în omul de lângă tine slujindu-l. Și dacă această dimensiune a umanității a lăsat-o Hristos între noi prin smerenie, slujire, dăruire, nu îi folosesc pe ceilalți, ci mă folosesc pe mine spre folosul celorlalți. Cred că asta e o dimensiune. Dacă îl cauți, trebuie să-l găsești în frații tăi, trebuie să te duci înspre trupul lui, biserica, și să-ți găsești locul acolo în slujire și în umilință. Trebuie să te gândești că El e la dreapta Tatălui, mijlocim pentru tine și să înțelegi dimensiunea asta. Foarte faină Împăratul lecție. împăraților. Încheiem aici? Da, la final mă gândeam un exercițiu simplu așa, pentru că deja îl vedeam cu ochii minții când descria așa la dreapta Tatălui și a lăsat trupul pe pământ, biserica.
Să facem așa, câte un cuvânt, două, fiecare despre Domnul Iisus. Nu despre cere Împăratul fetelor Împăraților. două cuvinte. Așa, da. Mă gândeam la bunătate, blândețe, dragoste. Sacrificiu. Modelul suprem. E demn de iubit, demn de admirat, demn de respectat, e lider, își asumă conducerea și a bisericii și a copiilor săi, promite că biserica nu va fi învinsă niciodată și că moartea nu va putea niciodată să o stăpânească. Promisiunile lui sunt demne de crezut. Împăratul acesta e în inimile noastre și mă rog ca lucrul acesta să se reflecte prin ceea ce spunem, facem, gândim, prioritățile noastre. Să avem sărbătoare în continuare. Și îl iubim pentru că El ne-a iubit întâi. Și ne-a ales. Ok, Sărbători fericite împreună cu Hristos, vă dorim. așa tuturor. să fie.